Salutări băieți! Salut! Suntem cu prietenii mei și eu, Robert. Am venit astăzi la o de de irigație aici să facem vlogii. Și acum intrăm în asta, să dați un like, un subscribe și un share. Ce tub de să cred, de pe era de presiune. E mai curent? Nu mai are curent. Nu, ce mă sperie, ce drăguț. Uite, duce în dreapta. Duce în dreapta. Păi stai așa, hai, coboară. Stai să prin telefonul ăsta, Nata, adică cublez. Da, uite-l sus. Oh, what the fuck? Hai că am băgat și unul. Băi, ia fi atent să și de acolo. Să vezi câte mai și bă. Mă, nu strichem. Ba da. Nu. Ia mă, du-te, bă. Sau ce aici băieți? Ah, bă, mă speriat. Să nu fac până drag și acest palourile astea, ca să nu mai curent. Ai, nu mai e curent cu aia. Ai, nimic. Nu, nimic, țevi. Și acolo ce apa? Da. Spartă. Deci interesant. Uite, are de la depresiune acolo. Uite sus de la ceas de la. Dacă domnule și mare. E bubui cu aia vechi de 50 de ani asta, cred. Mai vechi ca tine. Ce mă? Ia să vedem ce păi de sub acolo. Nimica. Uite tu. Suntem în mijlocul câmpului. În mijlocul arăturii chiar. Chiar. Dar un electroz. Ia. Ia. Asta dată așa pe aici. Erau electrozi de mari. Uite bă cât am ținut. Vedeți, țâșnește apă. La asta unde mi-am și eu. Ia asta. E la pas. Ce drag să fac eu? Bă, și ce crezi, Tania? Zi, mă, mai tare de mai. O, ce aici? Suntem deasupra. Suntem deasupra oamenilor. Te-am urât picioarele. Nu să nu ne sui toți, că zic că n-ar fi mâncat. Gabi, nu te sui cât pe mai Bă, dă-te, gata, dă-te. Uite ce era aceea, ține, e ca la stație. Ia pe asta. Nici nu merge. Acum aveți să pornești ăla. Uite, asta merge, să doar, cred că sunt doar apă. Asta era butonul ăla mare, dar trebuie pe partea asta, da. Are un dop aici, uite. Ia. Bă, vreau și să văd aia. Am scos-o. Bă, eu ce în vârf? Uite în vârf acolo. Nu număr de telefon. Unde? Aceea. Și calcule matematici. Unde numărul telefon? Acolo, ăla sau ce ăla? Stai să mă întorc. Ia să mă duc pe spate. E frică. Și mie mi-e frică. Unde mă numărul telefon? Aceea, băi. Acolo în fața ta, uite, 1, 6, 7, 7, 9, 9. Aia, nu, o-le dată. O-le dată. Uite. 17 17 a doua, 1900. Ce 1900, mă? 1098, uite. Aici era un 8, dacă se vede bine. Uite, vezi? Se vede și pe cameră. 1098. Dar vreau și să văd o dată foc. Uite. Uite cum se mișcă asta, men. Cu aia nu e fier. Vină cu aia. Mi-e frică. Uite. Bă, dar nu trei, bă, nu trei. Aici, uite. Dar nu trei, 4. 17 a doua, 1, uite, este puțin cu alb. 1098, aici, uite, dacă te uiți Da, pe da, cameră să vezi. cunoaște puțin. Dar vreau să iau pe metru de sus. Oare asta e goală? Dar oare ce era în Băi, asta? dă-te, Ștefan, ia uite ce are acolo. A, păi asta e de la Are un, depresiune. la un țâmburuș Mă, din ăla era din să drag vârtit. pe spate, ești de aici. Din Bă, ia vârtit. telefonul, hai ca să ieșim. Și arătăm Ești și bun. gaura aia mare Da. cu apă. Ce idee am avut? Vrei să o iei acasă? Vezi care nu-i cheță de aici, nebun. De Am acasă. văzut cum ieșea din ea. Suntem în mijlocul câmpului! Uite satul! Eu, are ce un țâmburuș din ăla. A, știu, de ea. Ăla era depresiune de ea. Da, mă murdăresc. Hai, mă. Fumația de acolo. De acolo. Am trebuie să stăpân. Din abete de berbe ăștia. Este țepi. Ah! Mi rugăm unul. Au ce aici? Apă. Ia fi pun și pe fază. Ia, dă-i. Nu, nu pune acolo și apoi o împinge. Asta cred că are vreo 50 de metri. Ia asta. Dar de ce l-a făcut scări jos? Uite, are și locașuri. Sau ceva. Ia, frate, uite. Bă, o cutiuță. Uite, bă, găsit o cutiuță asta. Vrei să o arunci? Ia dă puțin.
Stai, lasă să desfac. Da, e greu, nu. Hai pe aici, ca să nu o scap în apă. Scap ceva, da. Ia, dai așa, vezi dacă are ceva în ea. Păi așa. Uite așa se închide. Dai deschisă. E deschis-o, man. De cu o piatră. Ia, nu puțin. Nu, ia să aude ceva. Are pământ, cred. Nu se vede. N-ai voie. Da, are pământ, uite. Și fă, pai. Și fă. Mamă, Uite ce e aici. să duci. Uite aici, a săpat, cred că a tras apa de aici, uite că asta cred că nu era aici. Aici cred că are lucrare. Ia uite, bicicletele sunt acolo, dacă se cunoaște. A, nu-i pot. Uite acolo bicicletele, acolo nici noi acum la Casa Albă. Pup! Ce era? Ia vină, că uite cât mai cataroia. O rând pe aici. Stai. Bă, trebuie să o luăm sus, mă. Hai să o luăm sus. M-a rugat în ceva. Da. Stai să vezi și eu cu camera. Stai, Gabi, stai mă, că eu și Gabi, eu da. Hai, poți să duci tu pe aia. Ia, hai, eu primul. Hai, dai. Hai. Fă ceva de dat. Mă, azi vezi și aici. Hai, fane, ia uite. Haide, fane, că nu te duci degeaba la sală. Mă, azi vezi cum sare apa asta de aici. Cu asta. Aruncăm ăsta ușor și apoi jos, direct. Hai. Fleașcă! Nu știu de a sări apa! Bă, cum face apa? Gândește. Cum mă gândeam la mine, putule? Ce era să ne audi când am măstrupi? Eu am făcut pe așa. El mai căutăm mâna, dar nu la un strop în față și pe gură. Bă, dar ăsta are pod. Nu are pod. Nu are? Ah, da, n-are pod. Oh my god. Hai, stați-mă. Mamă, uite câtă mai aia. Gabi, toată. Mă, și cum face asta? Iar era să ne audi fleașcă. Faci și până la jumătate. Hai, Dumnezeu, te ajută băiatul tu. Bă, dar e ceva la Casa Albă. Este acolo câini, oi, ce sale. Da, e ceva acolo. Mă, Ba da, scrie. sau căprioare. A fost eu azi, mă. Căpriori. Alea nu stoi sau ceva. Nu? Da, tot la Ui, fel. să aleargă, să aleargă. Haide, dă-i. Da, a fost lumea. Lua și pe asta. Asta poți să iei, bro. S-a tăiat apa în două. E, pulă. Nu e vorba de ieșit, că de ieșit ești, dar te scări acolo. Dar e bine. Uite-te și o trimis, poate. Cam atâta cu episodul pe ziua de astăzi. Mi-am fost Robert, dați un like, un abonat, să vă abonați și cam atâta.